Bine am găsit la un nou episod pe acest canal. După cum vedeți, acum o să ne jucăm un meci de Skywars. Da. Ok, hai să intrăm în meci de Skywars. Aici este bătaia de pe 1.12, adică uitați. Ați văzut? Salutare! Ne băgăm la un Skywars sau la un Bedwars? Hai și tu pe play.minimalia.com. Vii sau mă bag singur? Nu, te bagă, nu. Hai să ne băgăm mod de timp, că na, să pot face și eu kill-uri mai multe, că dacă mă bag la solo îi bag pe toți, din păcate. Din păcate? Din păcate. Da, meu după cum se vede, îmi fură tot. Și Arnes. Așa, bun, ia asta. 6. Așa. Așa. Section 2. Lavă și așa, bun. Perfect. Instant damage per tracker. Așa, așa. Ce faceți, băi? Trebuie să văd dacă explodează direct uite, sau îl pui doar, îl pui. Nu se poate, bă, vine de la spate. Nu, cum să vin la spate ca ultima fetiță? Nu, mai bine ne jucăm pe asta, cum se numește, un meci de Bedwars. E mult mai simplu. Și Serios? și îmi și de mult transpiră, dar aia ne fac videoclip. Inventory, stați, nu, hai să dau lobby. Deci, Y. Ok. Acum mergem în lobby și ne băgăm pe Bedwars. Uite aici, Bedwars, și o să intrăm la solo, fiindcă na, este foarte ușor. Și eu știu să-i bat, că na, sunt bun solo. Să vedem cât am filmat. Sunt curios cât am filmat. 3 minute, hai că mai băgăm meciul ăsta și după aceea închidem. Ce culoare suntem, o să fiu. Dar vorbește și tu, mă. Suntem 5, 6. Albastru, galben, roșu. Aul, autoclicker, brother. Perfect, bun.
Nimeni nu știe să facă foarte ok PvP din ăsta nou. Și na, mie îmi place asta. Hai, 12. Acum să vedeți și tactica mea. Haide, așa, perfect. Mă fac visipuri, uitați. Și unde să trebuiască să construim în sus. Și el când mă vede aici, asta zic eu, ce fac aici? Ce mă, Sanchi? Observați? Hai pe server de Minecraft. Taci! Haide. M-am dus. Să ducem ceva de măgâtă, mea. Așa, bun, perfect. Obositul. Facem. Perfect, ok. Omul ăsta e ok, faci jocul foarte bine. Jocul foarte bine asta. Bă, puțin. Se vine să-mi dea finally. I don't give it. Is that okay? Rodere, niciodată nu se postă. Ce era fix eram. Uitați, deci am aici amândoi. De aici am sărit eu pe el și am pisat și uitați la câte blocuri am putut place. Dar nu trebuie să mut la atâtea blocuri, am putut place ok. Bine, da. Sonic, Da. Sonic. Vezi Bă! că... Nu te... De ce n-ai mai stat? De ce n-ai mai stat? Sau de ce? Un pic. Spune. Cam atât a fost cu acest episod. Scuze că l-am făcut așa scurt și am pierdut. Numai că a intrat un play în care... O secundă. Ne-a băgat vremea 3 mașini. Ne-a băgat 3 mașini și eu îi mai trebuie să-i dau încă 40. Îi dai și tu aia 5 euro, ok? Da, nu te-ai mai dus. Ba da, m-am dus. Și cum am Ok? Să-i dai și tu aia 5 euro. Că i-am dat până acum, i-am dat... Cât am dat, mă? 35. Mai trebuie să-i dau 40. Bă, dar cum? Nu te-ai dus cu țaică tu acolo? Nu, m-am dus la Giurgiu.